oferta guvernamentală de majorare a salariilor din sănătate și asistențe sociale mai mici de 1.500 de lei a fost respinsă de Consiliul Național al Sanitas, care cere creștere salariale pentru toți angajații și dă termen pentru negocieri în vederea găsirii unei soluții data de 15 septembrie. Consiliul Național al Federației Sanitas din România, reunit în ședință extraordinară, a analizat oferta guvernamentală privind majorarea veniturilor pentru salariații de specialitate din sectorul sanitar și cel de asistență socială situate sub plafonul de 1.500 de lei în două tranșe, ofertă făcută ca urmare a protestelor Sanitas din perioada 23-27 iunie 2014. Proiectul de acord încheiat cu Ministerul Finanțelor Publice care prevedea această creștere nu a fost validat de către Consiliul Național Sanitas, spun reprezentanții Federației Sanitas. La aceeași ședință, liderii organizațiilor județene Sanitas au hotărât să susțină în continuare solicitarea de creștere a veniturilor tuturor salariaților din sectorul de sănătate și de asistență socială. Reprezentanții Federației Sanitas anunță că cel puțin până în luna septembrie acestui an au amânat toate acțiunile de protest care erau inițial programate să fie organizate în vara acestui an, evident ca urmare a nemulțumirilor lucrătorilor din sistemul medical. Vorbim aici de medici și de asistenți medicali, nemulțumirile fiind legate normal de salarizare. Reprezentanții au primit un răspuns din partea guvernului pentru cei care au venituri până la 1.500 de lei pe lună, o creștere în două tranșe. Însă aceasta a fost respinsă de către reprezentanții Federației Sanitas. Urmează noi discuții, noi negocieri, iar dacă lucrătorii din sistemul medical nu vor fi mulțumiți, atunci s-ar putea să ajungem din nou la acțiuni de protest, la ieșiri în stradă. Să nu uităm că și Sălajul se confruntă cu probleme din acest punct de vedere. Avem mai multe comune, 4 la număr, care nu au medic de familie, iar oamenii din aceste localități sunt nevoiți să aștepte zile în șir venirea unui medic de familie din localitățile învecinate. Ministerul Finanțelor Ioana Petrescu a anunțat anterior că a ajuns la un acord cu reprezentanții Sanitas pentru creșterea cu 10% în două etape a salariilor angajaților din sistemul public de sănătate și ale asistenților sociali situate sub plafonul de 1.500 de lei. Această majorare se va face în două etape după cum urmează. În prima etapă, începând cu 1 decembrie 2014, se va acorda o majorare salarială de 5%, iar în a doua etapă, începând cu 1 martie 2015, se va aplica o nouă majorare salarială cu încă 5%. Ministerul Finanțelor Publice estimează că de această majorare salarială vor beneficia aproximativ 126.000 de angajați din sistemul public sanitar și de asistență socială. În aceste condiții, reprezentanții Federației Sanitas au anunțat atunci, după discuțiile de la Ministerul Finanțelor Publice, că renunță la proteste.